la pușcărie cu șefuitorii țării. Un președinte nu abdică, el nu este nici dictator, nici monarh, dar dacă se simte umilit și a înțeles că poporul nu-l mai dorește, își dă demisia dacă are onoare și demnitate. Protestele continuă la Drobeta Turnu Severin, dar cu un număr restrâns de oameni. Asta după ce reprezentanții din conducerea jandarmeriei și poliției le-au cerut protestatarilor să renunțe la demersul lor. Au venit pe 7 martie, au venit 6 persoane, 3 jandarmi, printre care un capitan cu care am purtat discuția. A venit șef de la poliție, 2 persoane, una dintre ele a fost șeful de la ordine publică, așa, și un civil, nu știu ce. Și ne-au legitimat, a spus că au ieșit din prefectură și au venit, ne-au legitimat și au spus că au reclamații că am tulburat liniștea publică. Eu am făcut să înțeleagă că exercitându-ți un drept constituțional nu poți să încarci, să tulburi liniștea publică. E drept constituțional, articolul 30 din Constituție este inviolabil, nu ai cum să ți se aplice legea 61. Și a spus că ne dă un avertisment. După ce am terminat aici, am mers la poliție și la municipiu și la județ, la comandanți în audiență, să-mi arate și mie reclamațiile care sunt făcute, așa, cine le-a făcut. Nu mi s-a arătat. Pe 8 martie am fost singur. Și pe 8 martie au venit 8 persoane, pentru mine, numai pentru mine. Chiar dacă numărul protestatarilor s-a diminuat, nu puțini sunt cei care îi susțin. Zeci de severineni se opresc să îi felicite zilnic pentru curajul lor pe oamenii strânși în fața prefecturii, care scandează împotriva actualului regim politic impus de PDL. Așa manevrează pe toți, dar nu o să ne mai păcălească de data asta. Dumneavoastră nu ați văzut că după 8 ani la Cotroceni el nu a înțeles că este președinte, el nu este nici dictator, nici monarh, nu trebuie să abdice. Dacă se simte umilit și a înțeles că acest popor nu-l mai dorește, trebuie să-și dea demisia. Dacă din 2007 are și demnitate, dar el nu Dacă are onoare și demnitate, bineînțeles. Nu are, categoric. Nu are, e un mizerabil de la vaporean, bețivan, ordinar. Asta este. Protestatarilor li s-a alăturat astăzi și o femeie cu dublă cetățenie, româno-americană, care a sosit de curând în țară și a aflat despre haosul social și politic pe internet. Atât cât voi sta în țară, voi veni să protestez alături de soțul meu, silențios din partea mea, așa cum stăpânirea României dorește. Ce vreau să vă spun este că românii trebuie să înțeleagă că ei sunt singurii care sunt îndreptățiți să tragă la răspundere această stăpânire, sunt singurii care pot să le ceară, să ceară justiției averile lor la control și jefuitorii, așa cum spune Olteanu, să ajungă la pușcărie. Ei, românii, poporul român, este singurul care are dreptul să facă acest lucru și dacă nu vor înțelege, nu se va întâmpla nimic în România. Jos Băsescu! Jos mafia PDL, afară, demisia, averile la control, la pușcărie cu șefuitorii țării. Un președinte care se simte umilit și înțelege că poporul nu-l mai dorește, își dă demisia dacă are onoare și demnitate.